tuturor, eu sunt Denis și bine m-ați regăsit la un nou episod în care ne vom juca 12 la câte 3. Este un joculeț în care trebuie să găsim cele 12 la câte care ne va deschide ceva. Primul nivel. Start. Așa zice, nu știu ce, așa, bun. Trebuie să găsim cheile. Bun. Avem 12 lapte și noi trebuie să evadăm. Să zicem așa. Ok, avem aici un cod 8491. 8491. Ok, 8491. Așa, și avem cheia galbenă și albastră. Bun. Și acum haideți să continuăm pentru că sunt bine. Primul nivel normal, că e foarte simplu, adică uitați-ți. Wow. Ce greu a fost, a trebuit să apăs un buton ca să deschid acea ușă. Bun. Primul nivel oricum e foarte, foarte simplu. Deja l-am terminat. Ok. Trebuia să iasă la... Ok. Acum, și mai avem aici un nivel cu spațiu și unul cu cowboy și văd că s-a mai băgat încă un nivel nou cu o pădure. Înainte nu era. Ok, ia să vedem. Today and Div. Ok. Lasă astea. Au găsit un cufăr și vor să... Da. Vor să-l deschidă. Să vadă ce e. Bun, aici trebuie să punem astea destul de corect. Hai mai, nu e bine? Ba da. Așa. Peștele îi dau lui? Nu. Aia nu pot să o iau. Ok. Uite și cheia. Ok, aici un pește. Și asta trebuie să... Ok. Roșu este drept. Ok, e bine. Așa, bun. Movul e drept. Și galbenul așa. 2849. 2849. 2849. Bun. Sper că pot să trec câteva nivele acolo pentru episodul ăsta. Așa. Și aici trebuie să pun peștii? Da. Am luat becul. Aici ce? 1976. 1976. Haideți să fac și cheile, să nu le mai am pe aici, în inventar. Și asta și asta și deja s-au terminat. Ok, acum a devenit mult mai greu. Ok, o cheie pește. Bun, ce fac cu... știu ce fac cu lumina aici. Bun, și trebuie să duc ăsta pe partea cealaltă. Și asta va fi destul de greu. Să văd cum fac asta. Ok, asta e așa, asta e așa. Bun. Și mi se pare că are mai multe nivele. Bă, nu? Ok. Eu mi-am amintit că era mult mai greu. Ok, și asta. Ok, asta e un fel de cod. Voi vedea eu pentru ce este. Bun, ce fac cu pana? Pentru asta? Da. Ok, mai trebuie două. Dar unde ar putea să fie astea acum? Hai să mă uit pe la suprafață dacă e ceva. Nu-i. Haideți să apăs peste tot, că nu se știe. Ia. Ok. Mă, nimic? Uite, 5, 2, 8. 5, 2, 8. Bun. Și acum cum iau ultima cheie? E pe la ăștia, pe undeva? E în barcă? Unde, mă? Ultima cheie. E roșie. De asta nu prea contează. Dacă fac asta, mi-o dă? Că nu cred că degeaba m-ar lăsa să... Da, nu e. Din păcate nu e. Ok, unde ar putea... Uite-o.
Aici trebuie să fie 100%. Ok, deci am făcut asta, nu știu. Așa, nu. Bun, tu aici, tu aici, Mă, nu, tu așa. După aia tu așa. Te ducem aici, După aia pe tine aici, ok, destul de ușor. După aia te luăm pe tine aici, așa. Bun, îl punem pe ăsta aici. Pe tine te ducem aici și pe tine aici. Bun. Ia asta pune așa. Bun. A fost foarte simplă. Bun. Și... da, cheia roșie. Da, n-am văzut. Și mi-a dat rățuște. Bun. Acum nivelul cu spațiu. Ok. Nivelul ăsta mai niciodată nu puteam să-l fac pentru că era mult prea greu. Nu că era mult prea greu, nu îl înțelegeam. Ok. Mai ales cu roboțelul. Ok. Asta așa. Aici am câteva chestii. Repar pe robot? Nu. Ok, asta e puțin mai grea așa. Așa de fel. Bine, nu e grea, trebuie decât să te concentrezi, dar e și lungă. Adică durează mult să o faci. Ok, asta așa, asta. De fapt, asta nu e chiar atât de greu, asta e chiar poate mai ușor. Asta așa. Îi fac cale. Ok. Și acum asta așa. Cred că da. Stai puțin, stai. Asta așa. Ok, m-am cam încurcat aici. Și asta, după mult timp de făcut, am făcut-o. Bine, nu a durat chiar mult. Cu un joc de ăsta. Aici ce trebuie să fac? Trebuie să împreunez albastrele, cred. Da, trebuie să împreunez albastrele. Cum mișc asta? Ok. Așa, nu, invers. Sau? Aș vrea o... Nu mai departe, nu vreau mai departe. Sau? Da. Să vezi că stăm și la asta o oră. Nu, asta albe n-am de ce să le... Ok. Pune așa. Și dacă le fac așa, e același... Nu mai mă scoate! Dacă o duc eu așa până ajunge... Ok, bine. Și fac la fel și cu asta. Easy. Stai puțin să meargă. Cred că e o problemă. Nu ajunge. Ia, și dacă le dau așa, e același lucru. Da, uite așa. Bum. Ok. Mi-a dat actele. 3D printer. Ok. Și ce s-a întâmplat? Mi-a dat o rotiță. Știu, asta era foarte urâtă. Ok, asta nu-l înțelegeam. Dar nu cred că o să terminăm în acest episod nivelul, pentru că deja filmăm de ceva timp. Ok, asta. Haideți să începem să punem astea. Să nu mai stăm. Bun, actul. Ia, asta ce? Trebuie să le repet. Asta e foarte simplă.
Ok. Ok. Bă, și trebuie să le iau de la început. Ok. E destul de simplu asta. E lejeră. Ok. Da, gata? Bun. Ok, ce fac cu rotițele? Ia stai că avem asta. Oleu, ce e asta, mă? Ce e aici? Nu înțelegi. Așa, asta se conectează așa. Asta așa, nu. Asta se conectează așa. Bun. Hai că nu-i chiar atât de rea nici asta. Nu-i chiar atât de rea. Așa. Asta se combina acolo sus. Asta așa. Asta nu că era bine. Așa. Așa. Nu. Cum e, mă, asta? Așa. Păi și albastra aia de ce se duce în sus? N-ar fi trebuit să se ducă. A, nu, mă, trebuia să schimb asta. Păi și aici, mă, cum? Stai puțin că trebuie să o iau logic. Trebuie să le iau de la capăt. Asta, așa. Gata. Bun. Ok, am activat asta. Ok, jocuri. Da. De ce nu? De ce nu? Stai, bă, că dacă se apropie prea mult am pierdut. Omoară-i! Omoară-i, bă! E prea greu să-i lovesc. Nu, m-au bătut. Trebuie să-i omor pe ăștia din față mai întâi. Se apropie. Și după aia mă omoară. Ok. Nu. Nu. Trebuie și mesaje. Nu! Bă, e atât de greu. Tot ce am făcut și asta mă bate. Tot ce am făcut și mă bate. Lăsați-mă în pace. E mort oricum. Bun. Și mi-a dat ok. Acum schimbăm asta, nu? Îl schimbăm pe ăsta. Ok, nu știu ce am făcut, am apăsat pe chestia asta care se învârte și da. Lupă. Ok. Am făcut cheia mică. Și acum e prea mică? Ok. Trebuie să o fac puțin mai mare. Eu zic că e perfectă. Bă, bune, că nu-i bine. Bă, dar cum trebuie să fie, mă? Ca să fie perfectă. Așa? Sau, cred că așa. Deci dacă nu e nici așa... Nu e! Mă, cum trebuie? Stai puțin să mă uit aici. Ok, trebuie să fie destul de mare. Așa cred că e prea mare, dar haideți să vedem. Nu mai e bine. Ok, am ieșit din greșeală, dar e bine că putem să continuăm. Că dacă ne punem să o luăm de la 0. Da, cam aruncam telefonul pe geam. Bun, pune și cheia asta și asta aici. Bun. Acum trebuie să facem. Aici e cel mai greu. Asta e ce fac cu asta. Ok. Și o cheie? Sau... mi-a adus cheia. Ok, interesant. Asta. Trebuie să o fac exact cum e aici.
Ceea ce e puțin greu. Ok, deci din colțul ăla odată. Ce înseamnă asta, nu știu. Așa. Da, nu prea merge. Ok. N-aș putea să fac eu să văd... Nu, e prea departe. Deci, un fel de cioară ar fi asta. Ok. Asta o duc cam pe aici. Dacă ar și merge să o apuc. Ok. Trebuie asta. Nu ar trebui să fie. Sau ar trebui să fie în colț. Ok. Ok. Stai, să o iau logic. Să o iau logic. Deci, colțul ăsta e bine. Acum, trebuie să fac ca unde ăsta să fie aici. Da, am pus. Să zicem. Da, nu arată deloc cum ar trebui să fie. E prea greu asta. E mult prea greu. Ia, ce fac cu rotițele, că tot nu știu. A, deci le dau robotului. 7912. 7912. Ok, ce fac cu cardul ăsta? Îl dau lui? Nu. Îi dau robotului? Nu. A, tot la 3D printer. Mi-a dat chiar roz. Ok, mai trebuie cheia asta. Și gata. Ok, și trebuie să pun culorile astea, care le voi vedea acolo. E roz. Nu există roz. Ok, ok, poate asta nu înseamnă nimic. A, uite mă, că ne arată aici. Verde, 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 roz. Roșu. Ok, asta nu înseamnă nimic. Da, să zicem verde, verde, roz. Și ne mai trebuie aici încă una. Verde, verde, verde. Verde, verde, roșu. Ah. Da, nu, chiar nu știu. Cum fac eu aici? Habar nu am. Cum aș putea să fac? A, pe bune, putem să sparg astea? Sau ce s-a întâmplat? Ok. Asta așa. Mai era încă una. Așa. Sau una așa. Ok. Mult prea greu. Da, nu, cred că încheiem episodul aici, da? Cred că încheiem episodul aici. Bă, am fost aproape, n-ai ce zice? Chiar am fost aproape. Wow. Ăsta 24 de secunde, ăsta 2 minute 20, ăsta 8 minute. Și mai avem o grămadă. Dar nu înțeleg. Nu înțeleg cum aș putea să fac asta. Adică, bă, nici măcar nu mă lasă să mișc astea decât 2-3. Ok, gata, mi-am dat seama. Ok. Mi-am dat seama acum. Nu merge să iau și asta de la 0. Ok. Colțul cu câteva de-astea așa. Colțul, cred că e bine. Aici e la fel, da? Da. După aia vine în tavan. Sau... Nu, asta așa. Am zis asta așa.
Așa. Nu, asta las-o așa. Stau. E greu, da? E greu. Uneori prea greu. Trebuie aici dreaptă? Da. În tavan. Trebuia dreaptă în tavan. Dreaptă în tavan, am zis. Ok, da, e foarte greu. Ok. Da, cred că o voi lua de la început data viitoare. Deci unul în colț, unul în colț. Unul în colț și unul aici în colț. Și asta ar trebui să se ducă așa. Da. Cum? Nu știu. Poate așa sau... Nici de mișcat astea nu mă lasă să le mișc cum vreau. Doar cum vrea jocul. Uite-te și tu. Vreau să o pun aici. Nu mă lasă. De ce, mă? Da, aici mă lasă. Cred că pentru că sunt luate deja, da. Da, cam acesta a fost cu episodul, da. Am făcut aici terci. Da, la gunoi. Cam acesta a fost cu episodul. Sper că v-a plăcut. Mulțumesc pentru atenția acordată. Eu am fost Denis și ne revedem data viitoare. Pa, pa!